Femeia vărsător nu e o relație, e o experiență. Este independentă până în ADN, cu mister în privire și rebeliune în suflet. Dansează pe un ritm pe care nimeni altcineva nu-l aude. Este electrică, diferită și imprevizibilă. Te face să râzi în cele mai întunecate momente și apoi dispare fără explicații. Nu pentru că nu simte, ci pentru că libertatea este limbajul ei de iubire. Poate părea rece, dar în interior are galaxii întregi. Simte tot, observă tot, înțelege tot. Mintea ei este rapidă, clară și imposibil de păcălit. Vede tipare unde alții văd haos și simte minciuna în câteva secunde. Nu are nevoie să demonstreze nimic. Inteligența ei se vede în acțiuni. Caută conexiuni reale și conversații care aprind ceva. Își deschide sufletul greu, dar când o face, intri într-o altă lume. Dar dacă o trădezi chiar și puțin, dispare fără dramă. Nu pentru că nu iubește, ci pentru că nu rămâne unde nu este respectată. Nu vrea o colivie, vrea pe cineva care poate zbura cu ea. Pentru că odată ce pleacă, nu mai există a doua șansă.